Hei! Bună tuturor! Sunt Claudia Niță și bine ați venit sau ați revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi sunt înfundată, m-am răcit. Nu e prea bine, că sunt răcită cam de săptămână și ceva și văd că nu se mai duce. Vocea mea e puțin mai nasoală, dar rest sper să fie tot ok. Luni nu am putut să postez pentru că am fost la un masterclass susținut de Renata Abdulaeva. Mi-a plăcut foarte mult organizarea, am mers într-o sală undeva, sala vieneză, dacă nu mă înșel, cred că așa se numește. Foarte frumoasă sala, n-am fost niciodată acolo, mi-a plăcut foarte mult. A fost evenimentul organizat de Oksana Novakovici, ea este prima mea profesoară de make-up, pot să spun că este prima persoană care mi-a pus pensula în mână. Ok, acestea fiind spuse, să trecem la treabă, zic, nu? Folosesc spray-ul cu cocos de la Marc Jacobs, este un spray în ediție limitată, dacă nu mă înșel, are și un bronzer, tot în ediție limitată, pe care mi l-am luat, bineînțeles. Acum aplic acest primer de la Laura Mercier, este un primer cu particule de lumină și îl aplic pe toată fața. Am ales astăzi să folosesc acest fond de ten stick de la Makeup Forever. Este un fond de ten care se potrivește mai bine pentru anumite ședințe foto. Până la sfârșitul zilei, mie nu mi-a plăcut foarte mult cum a arătat pe față, adică mi se pare că s-a strâns puțin. Tocmai de aceea vă spun că nu l-aș folosi de toată ziua, pe toată fața, l-aș folosi doar cu ocazii speciale, dacă v-am spus, aveți o ședință foto sau vreți să arătați bine 2 ore și atât. Sau îl puteți folosi pe anumite porțiuni ale feței unde aveți un coș sau ceva care nu vă place, pentru că are o acoperire destul de mare. Îl blenduiesc cu Beauty Blenderul. Aplic concealerul meu preferat de la MAC. Toate produsele o să le aveți în cutia cu descrieri. Îl blenduiesc foarte, foarte bine. Am aplicat și pe bărbie, și pe nas, și pe frunte. Fixez totul cu această pudră de la MAC și cu pensula de la Kim de Suzana Petre. Prin mișcări de tapotare, nu frec pe față, pentru că mișc fondul de ten. Absolut toată fața o fixez cu această pudră. Pentru ochi am ales să folosesc același concealer de la MAC, Pro Longwear-ul. Îl aplic pe toată pleoapa mobilă. Iar mai apoi fixez cu acest fard de la Huda Beauty. La fel, toată pleoapa mobilă îl fixez cu fardul acela deschis. Este un fard mat. Puteți să fixați pleoapa mobilă și cu o pudră translucidă, nu este obligatoriu să-l folosiți fard pentru fixare. Următoarea nuanță pe care o iau este o culoare de tranziție. Pornesc din colțul exterior al ochiului până în colțul interior, cu mișcări circulare și de dute vino, cu o pensulă de blending, bineînțeles. Aceasta este o pensulă de la Barocco. Fac și în partea de jos același lucru, dar cu o pensulă mai mică, ca să nu-mi scot ochii. Cam acesta ar fi rezultatul. Trec la următorul pas și iau o pensulă mai mică, o culoare mai închisă și încep la fel din colțul exterior al ochiului spre colțul interior. Doar că intru și pe pleoapa mobilă puțin, nu stau doar în pliu, pentru că vreau să intensific puțin machiajul. Iau următoarea nuanță pe care o pun din colțul exterior spre colțul interior la baza genelor. Este o culoare mai roșiatică. Nu e chiar așa roșie cum pare pe cameră, e un roșu mov, să zic așa, dar e o culoare foarte, foarte frumoasă. O blenduiesc cu aceeași pensulă.
și în partea de jos aplic aceeași culoare, după care aplic culoarea aceasta deschisă Si de fată în colțul interior al ochiului. Îmi rimelez genele pentru că nu am să-mi pun astăzi gene false, doar le rimelez pe ale mele. Am niște gene cam inexistente, într-adevăr, dar nu mă deranjează atât de tare, atât timp cât le rimelez foarte, foarte bine, chiar și în 2-3 straturi, ca să arate mai lungi și mai dese. Yay! Am paleta de contur de la Kat Von D, mi-am dorit-o de foarte mult timp și acum o testez prima dată pe față cu voi. Iau culoarea aceasta mai deschisă, vedeți unde se vede deja umbra, exact acolo aplic și această culoare. Apoi aplic bronzerul de la MAC, Give Me Sun, deasupra conturului, cu mișcări foarte fine, nu apăs pe pensulă. Următorul produs este tot de la MAC, este un iluminator cu irizații roze și pensula asta m-am îndrăgostit de ea, este o pensulă de la Morphe, nu știu cum se pronunță corect. O aplic iluminatorul pe pomeți, pe nas, pe toate zonele de volum. Vreau să fiu cât mai glowy. Următorul produs tot de la MAC este acest blush. Aplic cu aceeași pensulă pe mărul pometelui, adică în punctul cel mai înalt al pometelui când zâmbiți. Și ultimul este rujul de la Estée Lauder. Este un ruj gloss, este foarte mișto rujul acesta, foarte, foarte, foarte frumos. Și să știți că este și foarte rezistent, adică, na, chiar dacă el este mai glossy, se poartă anul ăsta glossul pe buze și rujurile să nu mai fie mate, nu se mai poartă matul pe buze anul acesta. Gata, acesta este look-ul final. Sper că vă place acest look. La fel, este un look foarte simplu, este un look pe care îl puteți purta după masa, spre seară, nu recomand. De fapt, eu niciodată nu am recomandat machiajul foarte, foarte puternic și aici nu mă refer doar la ochi, în niciun caz. Adică mă refer cam 5% la ochi. Mă refer machiajul tenului, nu trebuie să exagerați, trebuie să fiți cât mai naturale, să folosiți un BB cream sau un CC cream sau ceva care să vă scoată în evidență frumusețea voastră, mai ales că este vară, nu vreți să vi se întindă tot machiajul pe față, să transpirați, să curgă și așa mai departe. Deci fiți cât mai naturale, fiți voi, nu vă acoperiți foarte mult de machiaj. Toate produsele pe care le-am folosit astăzi le găsiți în cutia cu descrieri, absolut toate, la care eu am un link de unde puteți să le achiziționați, am să-l pun, la care nu am link, să știți că nu se poate comanda online sau nu l-am găsit sau nu livrează în România și le-am comandat din altă parte prin prietene de ale mele care întotdeauna mă ajută. Verificați cutia cu descrieri că acolo o să aveți absolut toate detaliile despre produsele care le-am folosit astăzi. Sau am să specific magazinul de unde le-am cumpărat, că unele sunt cumpărate din Sephora, altele sunt cumpărate cine știe de unde sau cumpărate online, așa că da, dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-mi dați un like, poate și un share dacă nu e prea mult pentru voi. Eu vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru că ați fost alături de mine astăzi. Vă pup și ne vedem data viitoare. Ciao!